Salutare, fraților! Avem aici niște reisuri. Aici avem cu bacon. Aici avem ureia cu ketchup așa tăiați. Uitați. Și ăsta e picantul. O să lăsăm la final. Și aici avem sucul. Da, că ăsta nu o să mai avem ițeală. Deci, hai să începem cu ăsta. Despre să mănânc. Mi-a foarte bine. Ia. Ia și tu unul. Stai, ia. Mănânc? Stai, doar ia o mușcătură. Bă, ăștia sunt buni. Sunt puțin sărați. Da. Mai iau puțin. Cu e mai bun? Mă, stai. Ia. Ustă. Atât. Și avem aici cu gratin, cu ketchup. Pe care ketchup înăuntru? Asta e... Mă, e că mi-e să picant ăsta. Picant? Așa să iau ăsta. E picant? Ia. E cactus? Bă, ăștia sunt puțin sărați. Bă, nu e A pus și... L-a făcut din ketchup. Ăștia sunt buni la gust. Așa te puțin. Rău. La fel? Da. Dacă vine cineva. Hai să închidem ușa. Las-o așa! Și... Mai bine să las. Bă, sunt bun acum. Bă. Ketchup-ul e foarte dulce. Da. Nu e dulce, nu. Ba da, bă, e dulce, bă. Da. Și nu mai... Da, e ultimul picantul. Aici avem mai de iute și aici un lime. Nu e mâine. Nu e lime de la verde, nu e de la verde. Nu e de la? Da, verde, nu? Mă. E picant? Nu asta e picant. Ia și tu ăsta. Nu e dulce. Bă, luăm o mușcătură mică, da? Da? Hai. Bă, mie îmi place picantul. 3, 2, 1 și... Mă, de bun la gust. Mai așa, bă. Bă, fraților, mie îmi place așa, mai puțin. Eu te... Bă, bea mai mult ca să... Bea mai mult. Ați focul, gata.
Bă, de picant e, bă. Așa cum nu mai faci așa, ia și tu. Ia și tu suc dacă e picant. Mama, nu mai te împuta așa. Păi uite. Da și mie puțin. Că suc bei. Asta e pe încălțituri. Stai. Așa. Vă gata, dați la voi. Ca așa, ca bucaci. Bă, asta cu bacon îi dau un 8 din 10. Și asta îi dau un 10 din 10 că e foarte bun. Și asta îi dau un 5 din 10 că e foarte picant. Da, și cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai aveți alte episoade, ne auzim data viitoare. Pa!